Cum ai ajuns în Texas? Cum ai ajuns să joci ping-pong cu starurile NBA? Ping-pong și tenis de masă sunt diferite. Cât câștigi pe oră? Te învăț ping-pong și faci Andy Popescu Challenge. Cu ajutorul Car Vertical continuăm seria demascării mașinilor cu probleme puse la vânzare în România. Săptămâna asta avem un anunț din Craiova, publicat pe Autovid. În anunț vedem acest frumos BMW X2 negru, despre care aflăm din anunț că are foarte multe dotări, dar și faptul că este o mașină personală. Nu știm dacă vânzătorul a vrut să ascundă sau nu adevărul, din moment ce în anunț este și seria de șasiu. Dar nicăieri în anunț nu găsim scris că mașina ar fi fost accidentată. Poate vă întrebați de unde știu că a fost accidentată. Păi e foarte simplu. Am verificat seria mașinii din anunț pe Car Vertical și am plătit doar 70 de lei. Atât costă o verificare pe Car Vertical și am găsit că mașina cu seria din anunț a fost adusă din America, unde a avut un accident destul de serios, urmare a căruia a fost declarată daună totală economică. Putem vedea în pozele de pe Car Vertical că mașina a fost lovită destul de serios în față și că în interior cineva s-a rănit destul de grav, având în vedere petele de sânge de pe airbag-urile sărite. Vreau să cred că vânzătorul nu a vrut să ascundă adevărul din moment ce a pus seria mașinii în anunț. Sau poate nici el nu știa ce a cumpărat. Oricum ar fi, pentru cineva care se deplasează din altă parte a țării la Craiova să vadă această mașină, cei 70 de lei plătiți pe raportul Car Vertical ar putea să îl scutească de un drum sau de niște bani cheltuiți pe combustibil. Vă încurajez și pe voi să verificați orice mașină sau motocicletă pe Car Vertical. Încă mai primesc zilnic zeci de mesaje în care oamenii mă întreabă: băi Andy, care e aplicația aia? Nu este o aplicație, este un site, Car Vertical, și îl găsiți mai jos. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi suntem în Texas, în drum spre California, pe Route 66 și îl așteptăm pe Vlad. Vlad este un român care stă în Texas și este antrenor de ping-pong. Vlad mi-a zis că are un seria 3, așa că mă uit după un BMW seria 3. Tic-tac, timeless, falling, silence, do mileage, take off, pilot. Salut! Mă bucur să te cunosc. Already told you I'm a one-to-one. I'm about to bust the whole summer up. Plotting, you think that I'm dumb or something? I might lose it all just to run it up. All my best friends dead. Don't take that to the... Cum ai ajuns în Texas? Oamenii vor să știe, știi că primesc foarte multe mesaje și eu le citesc pe toate și vor să mă întrebe oamenii: băi, cum facem să ajungem în America? Împlinesc 21 de ani luna viitoare. Mama mea locuiește aici, eu sunt din Cluj. Mi-era ciudat să părăsesc România pentru că îmi place foarte mult, aveam mulți prieteni, toată copilăria mea a fost în România și mi era bine acolo. Și am zis că dacă mi vine acolo, de ce să vin, să mă mut în America? M-am gândit să vin să văd cum e în vacanță, am venit în vacanță, mi-a plăcut și am zis că vreau să mă mut. Și acum cât timp te-ai mutat aici? Acum 3 ani, eu joc tenis de masă profesionist, aș putea spune. De când? Și De la ce vârstă joci? de la vârsta de 11 ani. Cum ai ajuns să joci ping-pong cu starurile NBA? Pentru că am văzut că ai jucat cu Manu Ginobili și cu Matt Bonner, pe care i-am văzut foarte des la meciurile NBA. Am un club de tenis de masă, e o organizație non-profit pe care eu o conduc. În acea zi Matt Bonner și Manu Ginobili au venit, a zis că ei vor să facă un podcast, să aibă mai multe competiții între ei, diferite sporturi. Și am intrat în sală și am întrebat dacă pot să joace, dacă pot să-i ajut, să le dau niște indicații, niște echipamente. You're not getting anything past Vlad. That's what we learned right there. În orașul de unde locuiesc eu acum, San Antonio, Manu Ginobili ca și cea mai mare star. Cum erau așa ei ca oameni? Erau niște oameni normali, adică au vorbit cu mine, m-au întrebat foarte multe întrebări despre tenis de masă, au fost politicași cu ceilalți clienți care se aflau în sală la acea oră. Chiar foarte simțit, se vede că sportul le-a format un caracter frumos. Da, vezi, toată lumea apreciază niște oameni modești și în general oamenii urăsc oamenii aroganți. Până la urmă, toată lumea a pornit de jos, unii au reușit să ajungă la un nivel, alții la altele. Unii au copii și așa, ăsta e succesul lor în viață, alții ajung staruri NBA, fiecare La nivelul lui. Da, fiecare are diferite bucurii și diferite goluri în viață.
ai ajuns prin munca ta și prin vlogurile tale ai ajuns unde ești acum și multă lume te cunoaște. Da, am avut noroc că îmi place foarte mult ceea ce fac, știi? Și asta e, mi se pare cel mai important lucru în viață, știi? Indiferent ce faci, să faci cu plăcere și asta e cel mai important lucru, știi? Uite, de exemplu, acum lucrez la un vlog cu Q8, care probabil nu o să facă foarte multe vizualizări, știi? Da. Bă, dar îl fac exact cum vreau eu să-l fac, știi? Da. Gen, să fac ca un mic film de 15 minute. Aha, Și asta îmi place foarte mult și chiar dacă nu o să am reward-ul, că o să am aprecierea oamenilor pe care nu o să o am, pentru că nu o să facă foarte multe vizualizări, măcar îmi place mie, știi? Da, așa. Chiar dacă sunt doar câteva mii de oameni și nu sunt sute de mii de oameni care apreciază și care se uită, oricum, mergi și pentru mii de oameni. Exact. Și ai avut plăcerea să-l filmezi, ai avut satisfacția să La fel cum am plăcerea și să stau de vorbă cu tine, să cunosc oameni noi și prin intermediul meu să te cunoască și alți oameni, știi? Da, antrenez tenis de masă, conduc o sală de tenis de masă și la facultate, în colegiu, mă duc la petreceri, college party. Mai sunt și alți români pe aici cu care te-ai întâlnit? Foarte mulți români. Serios? În America, foarte mulți. Nu, dar aici zic, în Texas. În San Texas, da, la sala de tenis de masă am 5 clienți care sunt români. Serios? Care joacă tenis de masă. Așa, ce-ți place cel mai mult aici? Îmi plac oamenii și modul lor de gândire și aprecierea pe care ți-o oferă dacă lucrezi. În România mi se pare că e mai multă invidie. Din cauza că oamenii nu știu să-și gestioneze emoțiile. Adică îl vezi pe unul care are succes și îl urăști pentru că are succes, pentru că ai vrea și tu să ai succes. Da. Și atunci, în loc să zici, să te ambiționezi, să îți placă și să zici, bă, vreau și eu să fiu ca ăla, alegi să-l urăști. Se numește inteligență emoțională, gestionarea emoțiilor. Cum e cu fetele? E mai greu aici cu fetele? Că am impresia că aici e mai greu cu fetele decât în România. Da, cred că și eu așa cred că e mai greu. Adică aici se întâmplă multe lucruri gen violuri, gen fetele nu sunt așa în siguranță ca și în România. În România e o țară mult mai sigură decât America. Și atunci ele sunt mai precaute, nu merg pe Tinder și întâlnesc pe oricine și merg oriunde și se încred în oricine. Sunt mai precaute doar dacă se întâlnesc, mergi la o petrecere și întâlnești live mai mult decât online, ca și în România. În România mulți prieteni de-a mei merg pe Tinder, se întâlnesc, fetele nu au niciun fel de griji, Că o să le răpească, că o să le omoare, că o să le împuște. Pentru că nu sunt atâtea cazuri aici nimeni nu merge pe stradă, toată lumea e cu mașina. Știi cum e în San Antonio, nu poți să te deplasezi dacă nu ai mașină. Da, deci una peste alta e mai greu cu femeile pe aici. Da, asta e 100%. Mă duc la Las Vegas, sunt naționalele de tenis de masă ale Americii. Am niște studenți pe care o să antrenez, o să joc și eu. Da? Da, e frumos, la Las Vegas. Deci plătește clubul? Nu, aici fiecare își plătește individual. Clienții mei îmi plătesc orele și dacă mă ocup de ei la turnee este o taxă separată. E frumos că tot timpul naționalele sunt în Vegas, ca și cum îi atrag toți jucătorii să vină, nu numai din prisma faptului că o să joace tenis de masă, dar și că e la Vegas și pot să se distreze. Și la Miami cum e? Băi, îmi place, dar a început să mă plictisească așa, știi, că toată șmecheria în orice loc te duci sunt prieteni, știi? Da. Că anul trecut a fost mult mai mișto, știi? Că eram eu cu mulți prieteni, închiriam case, aveam chestii de făcut, știi? Da, dar anul trecut parcă ai stat și mai mult din cauza pandemiei. Da, pe anul trecut am stat cu soția, cu copiii, cu prieteni, am stat 4 luni, știi? La New York ai fost? Îți place? Mie îmi place foarte mult la New York pentru că eu fiind crescut în București, născut și crescut în București, sunt un băiat de oraș, să zic așa, și atunci îmi place orașul ăla, e orașul la superlativ. E cel mai apropiat, e ca și cum translatarea Bucureștiului în America. Exact, adică diferența pe care aș putea să o zic între București și un sat este diferența între New York și București. Da, exact. Când vii din New York zici, băi, am ajuns într-un sat, București. Știi, chiar așa e senzația, știi, când te duci și mergi prin zgârienuri de 100 de etaje. La ce am fost eu cel mai bun? La ping-pong. Ping-pong și tenis de masă sunt diferite. Da? Nu știam. Acum 10 ani sau 9 ani, cei care au făcut snookerul, Matchroom Anglia, au vrut să inventeze ping-pong. Adică cam aceleași principii,
aceeași masă de tenis, dar palete diferite. Adică este un lemn și o bucată de șmirghel peste. Adică tu nu poți să dai efect, nu poți să... jocul este mai încet și prin asta ei au vrut să crească sportul, pentru că ziceau că tenisul de masă e prea rapid. Au făcut calificările în România pentru campionatul mondial de ping-pong, m-am calificat, am luat locul 2, m-am calificat la campionatele mondiale, asta a fost la vârsta de 14 ani și am câștigat niște meciuri, am ieșit din grupă, am terminat în primii 32. Will Maybanks, match point down. If he takes this point, Will, that's the game and he levels the match. It's all on this one and Vlad takes the game and the match. Am ajuns cumva la 14 ani să fiu cunoscut de toată lumea pentru tenis de masă, când eu de fapt nu eram cel mai bun la tenis de masă, eram doar bun la ping-pong. Am apărut la știrile Pro TV, după aia am reprezentat România de 6 ori la campionatele mondiale, am fost pe Sky Sports, pe The Zone, aici în America, am fost peste tot la TV. Cât câștigi pe oră? Ora de tenis de masă e $35 pe oră. Ești poate bine. E mai bine decât E dublu. media. Câștigi dublu cât în american. E afacerea mea. Și Manu Ginobili a plătit sau ai făcut discount? Nu a plătit. Cred că nu plătește nicăieri unde merge. E destul să fac o poză, a apărut pe ESPN, ne-a făcut destul reclamă pentru clubul de tenis. Ai văzut, zicea Irina Columbeanu că atunci când era faimos, el nu plătea pe nicăieri. Da. După aia, când n-a mai fost faimos, Faimos vrea să plătească pe oriunde. Viața e... I-a cerut bani și din urmă. Mie tot timpul mi-a plăcut, adică oriunde aș merge, chiar și dacă mă duc la o sală de tenis de masă și toată lumea mă cunoaște, tot timpul îmi place să plătesc. Am mentalitatea asta în care vreau să suport micile întreprinderi și mici întreprinzători. Și ție cum ți se pare America față de România? Te-ai mutat? Ai dat vreodată în România pe America? Nu, eu n-aș da, pentru că sunt crescut în România foarte mult timp și îmi place acolo. Acolo am prietenii, acolo am viața socială și îmi place să călătoresc, dar ca bază să fie București, știi? Îmi place libertatea, îmi place că pot să mă duc mâine în Hawaii, dacă vreau. Oportunitățile de afaceri de aici nu-ți surâd mai mult decât Afacerile e o întrebare foarte bună. Impactul banilor asupra fericirii este dovedit în numeroase studii că te ajută să ai mai multă fericire dacă ai mai mulți bani, până la $75,000 pe an. După ce treci de $75,000 pe an, mai mulți bani nu-ți aduc mai multă fericire. Poți să cauți chestia asta, cauți pe Google, Money Impact on Happiness. Și o să vezi că nu o spun eu doar o simt. Și atunci nu mai sunt atras să fac bani. Dar chestia asta o simt și este și dovedită științific. Eu vreau ca să fac destui bani aici, să pot să mă duc înapoi în Cluj, de unde sunt, și să-mi deschid afaceri și acolo. Da, foarte bine. Îmi place o mașină brutală, știi? Să-i dai șoc în motor. Da. Și după ce mi-am luat Lamborghini și Tesla, n-aș mai vrea decât un Ferrari, știi? Da. Un F430 e mașina mea, e Ferrari-ul meu preferat. Da, ești pe drumul cel bun să ți-l iei, nu? Da, pot să iau și mâine, știi? Dar parcă prea mi-am luat două vârfuri de gamă pentru mine, știi? Sunt cele mai mișto mașini, Tesla și Lambo și mai stau așa să mai anticipez momentul. Merg pe premisa că după ce murim nu o să mai fie absolut nimic. Asta cred eu. Exact. Și atunci e niciodată, adică nu o să mai fi nimic, știi? Adică așa. mori și după aia nu te bagi naști vreodată, știi? Da. Normal că ar fi mișto să mă înșel eu. Ar fi foarte mișto să mă înșel. Toată lumea ar vrea să mă înșel eu când spun chestia asta. Și atunci trebuie să fie un echilibru între cum te distrezi în viață, cât cheltuiești și cât pui deoparte. Unii oameni au probleme să se abțină să mănânce. Ei știu că le face rău să mănânce foarte mult. Vorbesc de oameni mai overweight, așa. Da. Dar e plăcerea aia pe care nu poți să te abții, pentru că nu te oprește nimeni să mănânci. Da. Și atunci trebuie să te oprești singur. Adică trebuie să ai controlul asupra emoțiilor. Trebuie să te gândești și la ce urmează, ce repercursiuni. Mie mi-a fost mult mai ușor să fac chestia asta în momentul când am înțeles cum funcționează creierul. Știi cum suntem noi concepuți, pentru că creierul nostru are 3 părți. Partea care controlează inima, respirația, presiunea arterială, partea cu emoțiile care este în centru și partea cu logica care este în spatele frunții, cortexul prefrontal. Și e ca o luptă cine să aibă controlul tău. Știi, partea rațională sau partea emoțională. E o permanentă luptă. Știi? Și atât timp cât pui Paul Olteanu, de exemplu, a spus altfel chestia asta pe care eu știam de mult. A spus o chestie cu elefantul și călărețul.
E foarte interesant, dacă vrei să studiezi, poți să cauți Paul Olteanu, să vezi cum explică chestia asta pe înțelesul tuturor. Am învățat foarte mult să controlez emoțiile. E foarte important și nu o faci peste noapte. Atâta timp cât ai golul, bă, Da, vreau să ajung da. acolo, o să ajungi acolo. Da, asta și tot timpul să fii Cauți improvement. Da, și să fii în preajma unor oameni care gândesc pozitiv. Asta Știu. e foarte important. Toate chestiile astea le-am spus în vlogurile de afaceri, știi? Aha. Da, chiar le-am spus. Dacă tu ești în preajma oamenilor de succes și tu vei fi de succes. Dacă ești într-un grup de 5 fumători, tu vei fi al 6-lea. Da. Ce părere ai despre restaurantele din America? Adică cum e servirea? Primul impact pe care mi-a fost cum te servește la restaurant. Sunt mult mai implicați. Da, mult mai implicat și asta dacă eu mi-aș deschide un restaurant în Cluj sau o afacere, customer service ar fi primul lucru pe care aș vrea să aduc mentalitate de aici. Pentru că te face să te simți bine, până la urmă îți cheltui banii tăi pe care tu i-ai muncit și nu vrei să mergi la un restaurant la o ocazie și să fii tratat ca și cum unii chelneri te tratează. Și nu spun asta, unii chelneri te tratează așa în România pentru că nu sunt plătiți bine. Așa Și e. ei nu au plăcerea să muncească și au... Da, e un lanț al slăbiciunilor. Da. Sunt și multe frumuseți în România, adică nu, Normal. putem vorbi despre probleme și despre Nu trebuie să ce- gândești alb-negru, știi? Da, Băi, da, n-aș trebuie, trebuie să vezi nuanțele de gri în orice. Da, trebuie să vezi Nuanțele de gri, peisajele, așa, relieful, câte locuri frumoase sunt în țară și câți oameni, câți sportivi de performanță care pun muncă să reprezinte țara, poate nu pe foarte mulți bani, dar pe mândria că ai reprezentat țara, că ai ajuns la Olimpiadă. Exact. Oamenii ăștia trebuie promovați și până la urmă nu doar promovați, dar și plătiți, pentru că munca trebuie plătită. Sportul e cumva mai mult promovat în România decât în America, dacă ar fi ceva să laud, așa mi se pare, adică din banii statului. Aici nimica nu e din banii statului, mai mult e din promovări și NBA nu au ajutor de la guvern, au doar din sponsor și toate sporturile. Văd cât de greu e la atleții de tenis de masă din America, pentru că tenisul de masă nu e un sport cunoscut. În România, atleții au centre de performanță, au antrenori plătiți, au diferite indemnizații. E mișto că faci ce-ți place și faci și bani, ca lumea din asta. Am preluat conducerea organizației asta non-profit. Și banii unde se duc? Că nu zici că e non-profit. Non-profit, Unde se duc adică ajutor copii cu handicap, facem diferite clinici, diferite cantonamente către veteranii de război. Tot ce-i profit merge înapoi spre comunitatea de tenis de masă din San Antonio. Bun, și un om care vine să antreneze la voi plătește $35 pe oră, Exact. din care tu iei o parte. Nu, partea mea e $35 pe oră. Partea sălii, ei își fac abonamente, ca și cum ai merge la o sală de fitness. Ai abonament $50 pe lună, plătești în fiecare lună, acolo merge la sală. Deci $50 abonamentul la sală pe lună, pe lună și după aia pe oră. Da, e extra. Mamă, e foarte scump, vezi? Da. Adică Da, dacă zici unui român să plătească $50 abonamentul la sală Da. și 35 să plătească pe oră, Pe instructorul să zică hopa. Da, dacă... Da, sunt alte salarii acolo. Sunt alte salarii. În România, la o sală de fitness, cât e abonament? 150, dacă mergi la work class, 150 de lei. 150 de lei și plus... Adică $35 pe lună. Abonamentul Exact. și după aia Da, și mai după plătești aia- personal training-ul, știi, Da, care da, e mie- vreo $20 pe oră. Da, și mie mi se pare că dacă faci conversia, e mai scump în România decât aici. Da. Adică, pentru că în România nimeni nu câștigă, nu-i salariul mediu $1,700, $1,800, $2,000. Salariul mediu, Așa cred că nu e. mă înșel, e $3,600 de lei. Corect. Chiar am fost peste tot în Texas, Dallas, Austin și mă duc des, nu doar Mie mi-a plăcut Texasul de mic, de Da. când mă uitam la Dallas. frumos. Ne-am merge în Texas, acolo e ca la țară, ca și la cowboy. Numai cowboy și ca și la țară și aveam impresia, nici nu știu în ce mă bag. Vezi, nu trebuie să te iei după toată lumea. Da, nu trebuie Nu trebuie să te iei după toată lumea, pentru că ei poate să fie convinși de ce spun, Da. dar să fie o tâmpenie. Nu am niciun regret, îmi pare bine că Ai făcut pasul. că am terminat liceu în România, puteam să vin la 14 ani. La 14 ani era o vârstă prea complicată, adică nu știam multe, era prea mare tranziția, nu eram maturizat deloc. La 18 ani am terminat liceu, am trăit liceu în România și știi cum e liceu în România, e diferit față de ce ar fi aici, multe nebunii
Am dat vacul în România, am luat media 9.30. Uite că zici, Dacă... să ne agățăm. Te învăț ping-pong și faci Andy Popescu Challenge. În România provoci celebritățile. E La foarte ping-pong. interesant. Bine, Da. te salut. Pa, Salut. pa. Cred că a fost interesant, nu? Mhm.